dăm. Ok, deci acum sunt la deci nu am ok, deci am filmat din păcate doar 1 minut și voi filma doar 2 minute, un fel de prezentare de server. Din păcate e așa de scurt de aia, pentru că v-ați prins voi și nu pot filma mai mult, pentru că expiră serverul. S-a expirat serverul, din păcate. Deci ne vedem data viitoare cu un nou episod mai șmecher și rahaturi, pa, boss!